mușcă? Cum adică să muște? E un copil, Foxy. Dacă e un monstru? Nu e monstru, e copilul nostru. Hai să vedem dacă vorbește. Hei, tu, vorbești? Ești fiul nostru? Da, normal că vorbești, mami. Cum adică? Doar nu m-ai auzit până acum că vorbești? Oh my god, vorbește. Nu vine să cred că vorbește. Nu vine să cred că sunt mamă. Houdini? Chiar suntem părinți? Da, Foxy, el e copilul nostru. Ok. Deci, acum, educă-l, te rog, dar vezi să nu facă prostii, bine? Da, sigur că da, Foxy. Peste 3 zile. Mami, tati, uite, am venit să vă prezint pe Miru, noua mea gagicuță. Ok, bună Miru sau Mirunica, ce faci? Bună, eu sunt Mirunica și sunt iubita lui Cosmin. Îmi pare bine de cunoștință. Ia-uzi, Houdini, nu vine să cred! Fiul nostru are prima gagică! Hai să nu ne comportăm dubios deloc, da? Foxy, pe lângă că nu merge mașina asta de tăiat iarba, de tuns iarba, te-ai mai pus și tu pe ea. Houdini, fiul nostru are gagică. Ce ai de spus? E prima lui gagică! Asta încerc să zic! Da, Foxy, acum îmi dau seama. Trebuie să-i dăm niște sfaturi. Ok, auzi, fiule, uite, așează-te aici la masă cu Mirunica. Ești binevenită la noi aici acasă, Mirunica. Simte-te ca la tine acasă. Vai, de ce păr drăguț ai și ce fondiță frumoasă. Vai, ce drăguță ești. Oh, ce drăguță este Mirunica. Mami, te rog, încetează, nu mă mai fă de râs, nu mai trage de păr pe Mirunica. Ești iubita mea și o să creadă că sunt un bebeluș și că mami nu mă lasă să fac nimic. Te rog să nu mai faci asta. Fiule, în primul rând, 1. Ești bebeluș. 2. Mirunica nu se supără. Așa-i, scumpă? Da, nu mă supăr, stați liniștită, doamnă. Așa, și în al treilea rând, Houdini, apucă-te de grătar și fă burger pentru fiul nostru și iubita lui. Hai, fii un tată responsabil și șmecher și cool. Trebuie să mă placă iubita lui. Am mari emoții, vreau să fiu o viitoare soacră de treabă. Oare e ciudat dacă le cer să le fac o poză? Cred că nu, așa-i? O să scot telefonul, mă duc să-mi iau telefonul și mă întorc să-i pozez. Nu vine să cred. Fiul meu are iubită. Dragule Cosmin, fiul meu drag și scump, uite, acum fac live pe Facebook. Toate mămicile din cartier, fiul meu are iubită. Uitați aici pe drăguța de Mirunica. Foxy, mai lasă-i în pace, te rog, că-i sufoci. Ei, sufoc, te pomeni. Stai să sunt cea mai bună prietenă. Auzi, fată? Da, fiul meu, ai văzut pe live pe Facebook, da? Da, are iubită. Da, e băiatul meu, da, sunt mândră de el. Așa, acum, dragii mei, vă rog să stați la o poză, bine? Bine. Cosmin? Mami, cred că trebuie să plec, cred că trebuie să ne tirăm de aici, Mirunica. Mami, aparent e super ciudată. Hai să plecăm repede, că nu se uită acum, se uită în telefon. Hai să ne tirăm. Da, mai stați, copii, unde vă grăbiți? Hei! Cred că s-au plictisit, Houdini. Cred că e doar vina ta, serios acum. O pleca fiul nostru cu prietena lui pe ușă. Ei, păi dacă i-ai pozat de 100 de ori, cred că s-au săturat și ei. Păi să avem și noi amintire. După alte 3 zile. Houdini, ce tare că fiul nostru are iubită. Da, Foxy, dar eu mă bucur de piscina asta pe care tocmai am gătat-o de construit. Iuhu! Știi ce mă gândeam? Mă gândeam să-i zice la fiul nostru să vină cu prietena lui la piscină. Dar ar
ar merge o ieșeală din asta la piscină așa. Și ne dăm și pe topogan. Wow, știi ce mă gândeam? Ne dăm din casă direct aici în piscină și ne dăm pe topogan. Da, poți să te duci să te dai o tură dacă vrei, că n-am făcut topoganul acesta cu piscină pe degeaba. Ok, păi hai să mă dau o tură și după aceea sper că ajunge fiul nostru cu prietena lui aici la... ce fain a fost! Ți-a plăcut? Trebuie să încerci și tu, e grozav. Super, dar acum mai stau un pic lejer pe spate. Uite, Houdini, a venit băiatul nostru. Ce faci, Cosminelu? Auzi, da, unde e Mirunica? Mami, tu și nimic de Mirunica. Vreau să vă fac cunoștință cu noua mea gagică, cu Paula. Dar ce te-ai despărțit de pe Mirunica? Mami, ce ți-am zis, nu mai spune nimic de Mirunica. Deci ea este Paula. Paula ei sunt mami și tati. Îmi pare bine, doamna mama lui Cosmin. Scumpă, nu vine să cred, acum iară trebuie să fac poze și trebuie să le zic la... Sau să vin aici, de ce am arătat unde locuiești? Kebabi, adică ai făcut tricouri cu mine și cu foșta? Da! Ca să poarte toate mamele din cartier cu mândrie să vadă ce poate fiul meu. Doamne ferește, ești foarte, foarte ciudată. Paula, îmi pare bine de cunoștință. Haide în piscină cu Cosmin. Haide să vă distrați că tatăl tău numai ce a terminat piscina de făcut. Da, și apa e atât de călduță, mamă, e super apa. Da, tati, ai dreptate, mamă, ce tare că de acum avem piscină acasă. Cosmin, nu vine să cred. Tu mă înșeli, mă? Tu mă înșeli cu Paula, prietena mea cea mai bună? Ups, cred că a venit foșta, trebuie să mă ascund și apă. Doamna mama lui Cosmin, să știți că Cosmin mă înșeală, pedepsiți-l. Ok, Cosmin, nu vine să cred. Tu ți-ai înșelat iubita? Îmi pare rău, mami, dar nu credeam că foșta o să vină aici. De ce am arătat unde locuiești? Houdini, e numai vina ta. E clar că fiul acesta seamănă cu tine. În niciun caz, Foxy, uite-te la mine, eu stau doar în piscină lejer pe spate. Da. Vulpițelor și vulpișorilor, vreau să-mi scrieți acolo în comentarii cu cine seamănă fiul nostru, dar e clar că seamănă cu Houdini, adică ce, după nici 6 zile deja fiul nostru imaginat de el își înșală iubita? Nu vine să cred. O fugărește pe Mirunica, pe iubita și... Salutare vulpițelor și vulpișorilor! În episodul de azi, eu cu iubitul meu avem un fiu și aflăm că fiul nostru își înșală iubita? Houdini! Cred că e vina ta! Stați să vedeți ce o să se întâmple. Dacă doriți să vedeți, nu uitați să dați pentru mine un mare like, subscribe, clopoțel și să înceapă mare distracție doar pentru